Salut și bine v-am găsit la un nou joc de pe acest canal. Acest joc este mai vechi, dar o să-l încercăm. Bun. O să pun la Client Name Gaming. Da, am scris bine. Bun. Logica acestui joc e să deschidem chesturi și să avem cel mai multe cărți. Bun. Deja am caz bune. Bun. Trebuie să ne punem așa. Bun, hai să-i dăm un meci. Nu știu cum e jocul ăsta, dar e un joc foarte vechi. E făcut din 2014, așa. Și nu uitați, dacă vă place acest episod, să nu uitați să dați un like și să vă abonați. Bun, hai să mai deschid ceva chesturi. 4 diamante, e bun. Bun. Epică. Fine. Avem epică. Bun. Eu înainte jucam foarte mult Clash Royale și de asta îmi place acest joc. Bun, hai să upgradăm și noi. Așa, așa și gata, bun. Putem să ne luăm un chest din asta. Bun, dăm așa, pe epică. Bun. Hai să vedem dacă câștigăm. Am câștigat. 3 diamante, e bun. Asta aș vrea să deschid după aia. Da, ne, da, lasă. Îl lăsăm acolo. Hai să-i dăm un meci. Am câștigat 31 de trofee, bun. Ce poate să-mi pice? Fort, nu. Legendary. Bun. Hai să mai dăm niște meciuri. Câștigăm oricum. Hai să mai dăm un meci. Bun, am câștigat. Bun. Hai să vedem. O să iau asta. Câștig. Băi, să luăm chestul ăsta. O să luăm după aia. Bun, hai să mai dăm niște meciuri. În episodul următor nu cred că o să mai vorbesc așa de mult, că mă doare o țără gâtul. Bun. Avem 5 diamante, hai să ne dăm un chest așa, așa, așa și ultimul. Nu ne-a dat bine, dar lasă. Bun.
puțin că mai se văgătăi. Bun. Am câștigat iarăși, bun. Nu știu de ce pe joc cu nume din ăștia, da? Lasă. Am făcut arena 2, bun. Am câștigat iarăși. Mă bate. Nu. Bun, ne trebuie cărți mai bune. Gata. Bun. Ce șanse avem? Da, dar totuși el are 2 epice. Na. Eu am 3. Tămachi. 4. Bun. Cred că avem șanse. Da, avem. Ne mai trebuie 2 diamante și gata. Bun, hai să mai dăm meci. Kevin, Nu. Te rog să nu pierd, te rog. Bun, nu pierdem. Bun, am câștigat. Bun. Ce zice? Să cumpăr chestul? Unde-i? Să cumpăr chestul. Dacă dați la ei, îi cumpăr. La 5. 4. 3. 2. 1. Și ați dat like. Spuneți în comentarii. Bun. O să-l cumpăr. Bun. Mamă, 3000 de bănuți, ești nebun? Bun. Bă, asta e nebun. Nu știu dacă greșesc, dar lasă. Epice, asta nu am. Epică. Nu sunt epice, erau rare. Bun, asta. Asta vreau. Da, asta dau, gata. Cam atât cu acest episod.